Vă salutăm dintr-un loc în care noi venim de foarte mult timp. Prima dată am fost aici împreună acum 10 ani. Suntem în Anina, în județul Caraș-Severin, în Banatul de Munte. Probabil vă întrebați ce-i cu noi aici și ce facem într-un fost oraș minier unde se presupune că nu ai mai nimic de făcut. Ei bine, stăm aici pentru o perioadă. Aveam nevoie de un loc mai aproape de păduri, de un loc unde să avem poteci aproape pentru zilele în care nu lucrăm. Și azi e una din acele zile în care luăm o pauză și o să mergem până la lacul Buhui, care e aici în apropierea orașului. O să luăm autobuzul până la intrarea în traseu și de acolo o să avem de parcurs undeva la 4 km până să ajungem la lac. Am fost surprinși să vedem că există în Anina autobuz local care circulă dintr-un capăt în celălalt al orașului, autobuz care e electric și e gratuit, deci oricine poate beneficia de transport gratis în oraș. Imediat o să mergem în stația de autobuz, ne luăm rucsacii și ne pornim din loc. La revedere! Am ajuns la intrarea în traseu. Am coborât din autobuz la cimitirul din Sigismund. Sigismund, da. Așa se numește, cum ar veni cartierul, să zicem, partea asta orașului. Și exact lângă există un indicator pe care scrie lacul Buhui. Și de aici, cum ziceam, ar mai fi încă 4 km. O să fie așa, traseu lejer, o să fie mai mult o plimbare. Da, e un drum forestier, e o potecă deloc abruptă. Nu... E un drum mai mult drept, adică urci foarte puțin în altitudine, câțiva metri. Da. Aici, în partea de sus a cimitirului, pentru că sunt două părți, cumva să zic, cimitirul împărțit în două, e monumentul din 1920, când a avut loc un accident mare la mina din Anina, când a murit peste 230 de oameni. Și e un monument ridicat în cinstea minerilor care au decedat atunci. Și dacă te uiți pe numele trecute acolo pe monument, majoritatea sunt fie nume de austrieci, fie nume de nemți sau de nume de maghiari. Deci cumva demonstrează faptul că aici localitatea a fost construită sau înființată în timpul Austro-Ungariei, dar despre asta o să vorbim mai multe. Doar am menționat asta pentru că pe traseu spre lacul Buhui treci pe lângă monumentul ăsta și cumva poate te întrebi ce reprezintă. Deci e un moment atât de mare într-un cimitir care cumva aparține de oraș, de nu e ceva... Da, o să mai vrem să facem un alt vlog în care să prezentăm orașul și cam cum arată el după mulți ani de când s-a oprit exploatarea minieră și o să dezvoltăm mai mult atunci. Am plecat de la ora 10, pentru că o să fie cald, astăzi vreo 34 de grade, dar cât am stat aici a fost chiar răcoare față de alte orașe, pentru că suntem la altitudine un pic, nu? Da, suntem aproape la 700 de metri, adică orașul în sine e la 670, cam așa că e în depresiune, undeva, dar munții din jur au și 800 de metri. Cele mai înalte vârfuri, aproape 780 și ceva. Și multă pădure și nu simți, adică seara când apune soarele pe la 6:30 deja soarele coboară după dealuri, după munte sau după culme, cum să zic. Pentru că aici, în Banat, sau în zona asta, cam toți munții se numesc tâlve, adică dealuri, dar așa se numește tâlvă. Și aici, în Munții Ani, cel mai înalt vârf e vârful Leordiș, care are 1164, dacă rețin bine, dar vârful respectiv e undeva după Bigăr. Deci cum mergi spre sudul Banatului, aproape de Bigăr, acolo începe traseul și se urcă spre vârf. Primul reper sau așa, adică al doilea după cimitir, e zona Maial, așa se numește, pentru că aici e o fostă cabană
De fapt, sunt două. Cabana Maial și Motel Diana se numea. Pe vremuri, când era mina în funcțiune și erau foarte mulți mineri, aici erau tot felul de petreceri. De 1 iunie, de 1 mai, de 23 august sau câte, de 1 decembrie. Un timp a fost părăsită, adică într-un timp erau atât de părăsite că păreau că se dărâmă. Acum, în ultimii ani, am văzut că s-au mai renovat și pare că încep așa ușor să fie puse în valoare. Dar nu știu exact dacă sunt private sau dacă aparțin de cei de la Agenția de Mediu din Timiș, cred că din Timișoara, din zona de vest. Așa am înțeles, acum nu știu exact. Dar zona e foarte frumoasă, adică aici e o poiană, că așa se numește Poiana Maial. Asta din față cu piatră e Cabana Maial și în dreapta acolo se vede ceva puțin de lemn, Diana, Motel Diana. Și zona e foarte frumoasă, că sunt mulți brazi aici și aici, în partea asta, aveau niște cerbi. Cred că mai sunt acolo, da, de acolo se vede. Eu nu pot să dau zoom. Oricum nu se vede că e iarba mare, nu se vede foarte bine nici cu zoom, nici fără zoom, că abia vedem noi cu ochiul liber. Și aia zic, acum cred că au pus garduri din astea de metal, au împrejmuit, înainte era totul părăsit. Și na, e bine cumva că se mai mișcă lucrurile. Așa e drumul până la lac. Drum forestier, există traseu marcat, Da, bine, dar aici n-ai cum asfalt. să te pierzi. Da, aici un pic de asfalt, ce mai rămas din asfaltul vechi, dar deci încolo nu mai este gata asfaltul. Deci după ce treci de Maial, intri în pădure și nu mai sunt alte, să zic, puncte de reper. Și aici se bifurcă drumul, adică tot în față, cum mergem noi acum, se merge la lacul Buhui direct, spre lac. Și în stânga se ajunge la șaua cuptoare, se numește. Adică o zonă unde se separă cumva două culmi, să zic, două dealuri, doi versanți. Și asta cumva e un drum mai scurt spre peștera Buhui. Dar noi o să mergem spre lac, după care mergem la peșteră. Deci cumva sunt multe drumuri forestiere care ajung în același loc. Acolo este și indicator. Scrie Cabana Buhui. Da, de aici există mai sunt, și o cabană pe malul lacului. da, de aici mai sunt 3 km, așa scrie pe indicator. Și dacă ții de drumul ăsta drept, adică nu te apa stânga-dreapta, pentru că la un moment dat mai sunt drumuri forestiere, atunci ajung la lac fără nicio problemă. Da, oricum mai sunt indicatoare spre lac, adică mai scrie lacul Buhui. Sunt mulți oameni care fac drumul ăsta cu mașina, cu bicicleta, dar mie întotdeauna mi-a plăcut să-l facem pe jos. Pentru că mergi prin pădure, e umbră, e relaxant. Și Da. dacă sunteți din Timișoara sau din zona asta de vest, sigur ați fost pe aici. Da, noi și mergeam cu cortul, tot pe jos mergeam. Chiar dacă puteam ușor să apelăm la cineva cu mașina din oraș, pentru că mai și cunoșteam oameni sau iese și o firmă, un taxi sau două mașini de taxi, nu știu exact câte sunt. Și sunt doar 4 km, dar drumul fiind aproape drept și foarte mult prin pădure, chiar dacă ai rucsacul mare, să te plimbi așa o oră jumătate, nu-i deloc. Uite ce zboară. Un uliu. Doi erau mari. Da, cum spuneam la începutul vlogului, noi venim de foarte mult timp aici. În perioada în care eram studenți la Timișoara, veneam foarte des, pentru că era locul în care veneam să ne relaxăm în natură. Era accesibil pentru că era aproape de Timișoara și veneam vara cu cortul, iarna la cabană. Sau în oraș, mai stăteam la pensiuni. Da, și făceam trasee din oraș. Da, veneam și pentru că aici ne-am făcut toate aplicațiile de teren, să zic așa, pentru lucrările de studii de la facultate. Și atunci, cumva așa am cunoscut zona asta foarte bine. De multe ori vara, când era foarte cald în Timișoara, doar veneam cu hamacul, ne puneam în pădure și dormeam. Că e foarte răcoare. Am ajuns la o altă bifurcație. Acolo e lacul, este acolo un indicator. Da, pe care scrie 2 km. Și aici... Și aici e traseul de lungă distanță E3, care parcurge câteva sute kilometri, nu? Traversează. Da, traversează Europa, da, zic în țară. La noi în țară merge prin munți înalți și încolo se poate ajunge până la peștera Comarnic.
și în partea cealaltă se ajunge la Cheile Nerei. E marcaj bandă galbenă. Și cât faci de aici până la Cheile Nerei? Păi sunt 30 de kilometri, chiar până la podul Bei, Cheile Nerei, deci zice că 12 ore jumate. Eu am făcut o bucată din el acum ceva timp, cu rucsacul în spate, cu cortul, și am făcut de la Ochiul Bei, de la lacul Ochiul Bei, până aici am făcut cam 7 ore jumate, cam așa până la lac, la Buhui. Și acolo scrie 10 ore. Acum e tot drum forestier, în mare parte, la un moment dat merg și pe drumul asfaltat, drumul județean, deci nu e chiar atât de sunt și porțiuni mai că erau atunci, nu știu acum. Însă poate mergem odată. Da, ideea e că nu știu cât de întreținute sunt traseele astea de lungă distanță. Ele se suprapun pe alte trasee marcate. Da. Cumva au fost conectate. Da, traseul ăsta e vechi, îl găsești în cărțile alea de turism din anii 70. Dar pe o mare parte din el drum forestier și ok întreținut. Doar o bucată acolo, cumva la contactul între munții Aninei și Almăjului, partea aia, acolo se... Și cam pierde marcajul? Nu că se pierde, marcajul e ok, doar că e foarte deasă vegetația. A, da, și periodic trebuie să cam cureți pe acolo. Pentru că teoretic e traseul pe care îl poți face cu bicicleta. Doar că eu nu recomand. Decât dacă vrei să mergi cu bicicleta în mână vreo câțiva kilometri buni. Și e fain pe aici că e multă liniște, mai ales acum când nu trec mașini. În weekend de obicei e mai aglomerat, mai ales vara, în lunile iulie-august. E aglomerat că... Mai vin oamenii la grătar, aici pe malul lacului. Da, la baie. E lac de acumulare. Baraj artificial, nu e lac natural, deci bănuiesc că poți să noți în el. Poți, numai că poți, să fac și plimbări cu barca. Doar că nu mai e voie să pescuiești de ceva timp, am văzut indicator. Înainte se pescuia. Pentru că primele ture când am fost aici era plin de pescari în jurul lacului, mai mult erau pescari, adică nu prea vedeai turiști. Și după aceea, la un moment dat, au interzis, fiind în parc, au interzis pescuitul. Acum nu știu cât se respectă, dar teoretic nu e voie. Când mergeți pe trasee, probabil că ați văzut că sunt multe marcaje. Dacă ați fost, dacă n-ați fost și urmează să mergeți, e important să știți că sunt multe tipuri de marcaje și cumva nu toate înseamnă marcaje de orientare turistică. De exemplu, aici avem două pătrate, la care au conturul alb, un pătrat albastru și unul galben. Ele sunt limite de rezervație. Da, și mai este un... Și mai e pătratul roșu, e acolo exact în fața mea, care arată limita de parc național. Suntem chiar la intrarea în parcul național Semenic Cheile Carașului. Da, deci marcajele astea nu trebuie urmate, nu te duci pe ele, pentru că dacă le urmezi, ocolești, nu te pierzi, dar ocolești practic limita de rezervație. Deci tot cum erau celelalte, doar că e cu roșu. Și aici avem un marcaj de bazin forestier, așa se numește. Da, niciodată nu vă luați după marcajele astea când mergeți undeva pe vreo potecă. Bine, ele sunt utile dacă cumva te-ai rătăcit, adică ești într-o zonă unde nu mai știi pe unde ești, cumva sunt utile să ai un reper. Și, de exemplu, dacă la un moment dat vrei să suni la Salamont, să dai punctul respectiv ca și reper, pentru că sunt hărți forestiere care au bazinele delimitate și ei știu exact unde se află fiecare limită de bazin. Și aici e marcajul turistic, pe care mergem, vă ziceam, bandă galbenă. De obicei, banda galbenă sau traseele de tip bandă înseamnă un traseu foarte lung care străbate în linie dreaptă sau, cum să zic, distanțele. Dacă aveam, de exemplu, cerc, însemna un tip circuit, da. Adică plecai dintr-un punct, ajungeai la același punct mergând pe rute diferite. Și mai e marcajul triunghi, care de obicei e în munții cu vârfuri. E un traseu care merge pe un vârf. Da, și mai e și marcajul cruce. Da, și galben, cruce care arată intersecția între adică e un traseu două trasee, da, un traseu de legătură. Da, sunt mai multe, că și ala poate fi de lungă distanță, doar că se intersectează cu alte trasee. Dar cam astea sunt traseele turistice la noi. Punct, bandă și triunghi, roșu, galben sau albastru. Da. Doar astea. Și cruce. Și cruce. Adică plus, că nu e chiar o cruce. Da. Și ce e interesant că suntem, cred că, singura țară, sau pe unde am mai fost noi n-am văzut astfel de marcaje. Adică, de exemplu, și Muntenegru era un marcaj standard pentru toate
rutele și aveau un număr diferit. Asta era diferența. Da, dar cumva ne-a fost greu. Când am fost în Muntenegru și am văzut că am fost în Parcul Național Durmitor și acolo toate traseele din parc erau cu punct roșu și cu niște numere. Marcajul era identic peste tot, doar numărul diferea, dar așa era și în Austria. Când am fost cu bursă, când eram la facultate și am fost în zona Alpilor, tot așa erau. Adică un singur marcaj și singurul lucru care, cum era și în Muntenegru, îți arăta dificultatea pe indicatoarele alea, tip, cum să le zic, pancartă sau cum să zic. Da. La bifurcația traseului se arăta dacă e negru e foarte greu, roșu dificil, mai știu care era mai greu, albastru. Da, ca și la pârțile de schi, cred. Da, aia zic că aia îți arăta dificultatea și marcajul era identic, doar numărul diferea. Da, ți se pare mai greu să te orientezi așa? Opa. Mi se pare mai greu pentru că nu suntem noi obișnuiți. Dar dacă europeanul vine, adică cei din vestul Europei vin aici, pentru ei e foarte greu, că ei sunt obișnuiți cum în Austria, în Germania, unde traseele sunt la fel, doar diferă numărul. Pentru că la ei galben e un traseu ușor de multe ori. Și aici s-ar putea să ducă în creastă. Sau cum e asta, de 80 de kilometri. Da, și atunci, sau aveți roșu. Și atunci roșu, și la noi de multe ori roșu înseamnă mai dificil, dar nu neapărat. Poate fi un traseu lejer, cu punct roșu, de exemplu. E un circuit și atunci ei zice, roșu e foarte greu și de fapt e o plimbare. Că nu se respectă, din păcate, chestia asta. Era în discuții și la noi să se integreze sistemul de grade de dificultate, tot așa cum e în Europa de Vest, dar asta înseamnă să se schimbe toate marcajele, toate hărțile și da, asta e un proiect de durată. Da. Cam așa arată pădurea, foarte deasă. Și ce e interesant că e pădurea de amestec aici, adică sunt și conifere și multe foioase. Ne apropiem de lac. Și... De practic sunt la coada intrând la lacului, sau cum să zic. Da, mai sunt 10 minute până la lac și e indicator și către cabană, pentru că v-am spus că e exact pe malul lacului, cabana Buhui. Da, doar că ce e interesant că aici se schimbă marcajul. Dacă țineți minte, acolo era bandă galbenă, tot traseul. Doar că de aici începe banda albastră, uite așa acolo pe copac se vede. Da. Acolo. Și, în mod normal, traseul ăsta E3 ar trebui să aibă aceeași culoare. Ce am vrut să mai zic? Da, se face turul lacului. Deci aici poți să mergi în dreapta, ajungi la coada lacului și după aceea ajungi la dig. Și acolo o să vedem harta. Da. O să vedem harta traseului tematic. Da, au marcat un traseu în jurul lacului. Da, nu știu că e marcat. Cred că doar poteca, n-am văzut niciun marcaj. Am văzut o hartă la un moment dat. Hartă, da, dar nu cred că marcaj. Nu țin minte să-i văzut marcaj. Da, o să vedem, că nu mai țin minte nici eu. Eu mă mir de tine că îți mai amintești așa în detaliu tot, fiecare drum unde mergi, tu chiar știi ca în palmă. Păi, da, de câte ori am fost pe aici. Cred că au fost ani în care veneam în fiecare weekend aproape. El merge mult și singur, adică atunci când nu puteam să mergem împreună, că, nu știu, mai aveam câte ceva de făcut sau trebuia să fiu undeva, el mergea și singur și merge singur de mult timp înainte să mă cunoască pe mine. Da, și când merg singur și mai, nu curajos, dar în sensul că mă duc pe drumuri neumblate, adică iau pe poteci sau pe drumuri forestiere care nu au neapărat marcaj și pe atunci nici nu erau atâtea hărți cum sunt acum sau să am GPS și așa am descoperit diferite scurtături sau drumuri care duceau în locuri interesante. Deja suntem la coada lacului și văd că au pus ceva băncuțe. Da, și făceam că e un traseu tematic. Panouri. Nu erau când am fost ultima dată? Panouri cu fauna și flora din jurul lacului, sau din zonă, din parc. De aici începe să se vadă și cabana. Da, între frunzele copacilor. Asta e harta cu traseul în jurul lacului de care vă spuneam, doar că lipsesc niște numere, ceva. Da, acolo sunt panourile și spune ce informații găsești pe panoul respectiv. Dar ar fi fost da, niște numere aici ca să-ți dai seama care unde sunt. Aici, practic, e traseul în jurul lacului și asta era drumul ăla de care ziceam că merge până spre depresiunea Păi, uite, zice că e traseu turistic bandă albastră. Că asta e drumul care vine de la Reșița
pe unde să mergem noi acum, în continuare, și ăsta e care merge spre sud, spre Miniș. Nu știu dacă v-am spus la un moment dat, dar am stat în Reșița vreo 4 ani. 5. Imediat după ce am terminat facultatea. Și atunci, când am stat în Reșița, am umblat mult pe aici, pentru că eram aproape. Am ajuns la baraj, Da, digul, la dig. care barează pârâul Buhui, că e un pârâu de fapt. Și acum, pentru că suntem deja în vară, în perioada verii, se vede cât de scăzut e nivelul apei. Adică acolo, primăvara, în canalul respectiv, curge foarte multă apă. Ce e interesant la lacul Buhui, faptul că a fost construit pe calcare, adică aici ne aflăm într-o zonă cu masive calcaroase care se diferențiază prin faptul că apa nu prea stă la suprafață, adică multe cursuri de apă sunt subterane, pentru că aspectul calcarului e ca un cașcaval și apa se infiltrează prin goluri și atunci lacul acesta e operă inginerească, cum ziceau ei înainte, tocmai pentru că au trebuit să, nu știu cum să zic, să tapeteze sau cum să zic, malurile cu argilă, ca să nu se infiltreze apa. Pentru că e ca și cum avea o pâlnie cu multe găuri și tu pui apă să stea. Și atunci apa se aduce prin găurile alea în timp. Dar pentru că e mult argilă în relieful calcaros, ei au pus argilă pe margini, pe vremea când au construit. Bine, acum, atunci nu era digul, era doar din pământ, pe care ne aflăm acum, nu era dig cu beton. Da. Pentru că lacul a fost construit undeva în 1907 pentru acumularea Pentru alimentarea cu apă a orașului și pentru activitatea minieră, care deja începuse de câțiva ani înainte, în Anina. Și e prezentat ca primul lac artificial din România. Dintre cele mai vechi. Acum, în anumite surse zice că e primul lac artificial, în alte surse zice că nu, acesta e cel de la Peștera Buhui, unde o să mergem imediat. Dar cumva asta e ideea, că are peste 100 de ani de când e construit și pe pozele vechi era o mică cabană, adică o mică căsuță pe malul lacului. Acum cabana e mult mai mare, s-a tot dezvoltat și e inclusă în circuitul turistic de mulți ani, chiar dacă inițial a fost doar ca și un canton silvic pentru activitatea Romsilva de aici din zonă. Bine, acum e administrată tot de Romsilva. Da, tot de Romsilva. Te poți caza, există camping lângă. Da, e un camping care acum e amenajat. Nouă ne plăcea mai mult când era neamenajat, de când s-a amenajat n-a mai fost un camping. Ultima oară am fost cu cortul pe malul lacului, doar că înainte campingul era o zonă foarte liberă cumva, adică n-aveai garduri, n-aveai coșuri de gunoi chiar foarte aproape, n-aveai lumină decât de la frontală sau de la foc. Acum totul e îngrădit așa ca un fel de țarc. Da, da. Prima dată când l-am văzut am crezut că e o glumă, adică mi-a dat așa senzația de țarc. Și pot să înțeleg că poate l-au făcut ca să nu intre animale. Dar dacă e făcut doar ca să delimiteze zona de camping, cred că puteai să faci altfel. Nu, dar nu e nevoie să. Adică noi când am stat acolo cu cortul, am stat de foarte multe ori. Deci că e locul unde am stat cel mai mult cu cortul, de cele mai multe ori, ca și număr de ture. Și niciodată o singură dată a venit, cred că o căprioară sau ceva, undeva prin spatele cortului, am auzit și după cum umbla. Da, și mai venea vulpea. Și mai venea vulpea, dar acum, cumva asta vrei, nu? Când te duci în mijlocul naturii, nu vrei că nu sunt urși aici. Să te simți că stai ca într-un țarc. Da, și cu coșul de gunoi la 20 de metri și cu asta toaletă ecologică iarăși la 50 de metri. Cumva, poate e bine că s-a amenajat, dar nu știu, mi se pare că nu e bine făcut, da. Da, nu, înainte arăta mult mai bine. Și înțeleg dacă ai o suprafață de nu știu câteva hectare și îngrădești cumva cu un gard. Dar dacă e un teren de fotbal, practic. Înainte a fost teren de fotbal acolo și o mică căsuță. Și noi ne puneam cortul de obicei nu pe teren de fotbal, pentru că acolo se juca fotbal pe vremuri, să zic așa. Și între timp au schimbat aspectul campingului. Noi preferam cum era înainte și înainte se plătea undeva la 10 lei pe noapte de cort. Da, plăteai la cabanierul de la cabană. Puteai să faci duș la cabană și înainte, adică pentru că acolo erau dușuri afară, era o toaletă din asta ca la țară, adică cum ar veni ca în fundul curții, să zic, da? Da. Dar era și toaletă la cabană și dacă stăteai în camping, nu avea nimeni nicio problemă dacă mergeai și foloseai toaleta din interiorul, din curtea unde e cabana. Doar că, probabil că a vrut să aibă mai multe venituri la administrația parcului și atunci e taxe de rulotă, taxe de cort. Da, cam asta e. Și ce vreau să vă mai spunem e că aici începe marcajul spre izvoarele Carașului. Poate ați auzit de cheile Carașului mai degrabă decât de izvoarele Carașului.
E un râu important aici în Banat, în Banatul de Munte și până nu de mult nu era marcaj spre locul de unde izvorăște Carașul. Acum e un marcaj, triunghi galben, care, după cum vedeți, nu prea se respectă. Dacă tu nu mergi la niciun vârf, da, tu cobori. Deci aici urci puțin, după care cobori înspre valea de unde izvorăște și ce vreau să vă mai arăt aici e cum se vede masivul calcaros. Nu știu dacă se vede, să mă dau din cadru. Faptul că nu e sol, practic, deloc. Adică stratul de sol e atât de subțire, undeva sus, cred că are undeva la 10 cm. Da, și cu toate astea e plin de vegetație. Da, adică vegetația în cal care găsește un petic de pământ sau de mușchi și acolo cresc până și copaci, că se vede că sunt rădăcini ale copacilor care cresc exact din stâncă. Dacă în alte tipuri de relief stratul de pământ poate e atâta și apa stă acolo, adică se adună în sol, aici se duce foarte repede prin sol și ajunge direct în subteran. Și din cauza asta, probabil că o să vedem și când mergem încolo, sunt multe locuri unde pârâu nu mai există, practic, la suprafață. Atât de mult s-a dus în subteran că e un pârâu sec. Și asta poate fi o problemă în zonele carstice, dar aici la Anina, din cauza că, sau datorită faptului că sunt multe lacuri de acumulare și baraje din astea nu foarte mari, nu e problemă cu apa, din câte știu, nu a fost problemă niciodată. Mai e un avantaj cu inundațiile, adică în zonele calcaroase de foarte multe ori nu există riscul de inundații, tocmai pentru că vara atât de mult scade nivelul apei încât nu prea există acumulări de ape foarte rapide, nici măcar la ploi foarte abundente. În schimb, sunt riscuri de inundații în peșteră. Adică dacă intri în peșteră în perioada respectivă, când sunt ploi abundente, atunci acolo pot să fie viituri. Da, exact de aici de unde suntem, unde e bariera, e drumul către peștera Buhui. Și o să mergem. Da, pe acolo să mergem. Să și vedem marcajul aici, undeva după vegetația asta. Da, 2,3 km până în Șaua Cuptoare, de care vă ziceam înainte că până acolo să ajungem. Asta e drumul spre peștera Buhui. Nu cred că mai avem mult. Pentru că nu e foarte departe de dig. Da, noi practic ne aflăm nu chiar deasupra, dar aproape deasupra de peșteră deja, pentru că peștera începe de undeva mai din spatele nostru și la un moment dat o să fie prima intrare, pentru că sunt 3 sau chiar 4 intrări în peșteră. E a doua, cea mai lungă din Banat. Da, dar cred, după Comarnic. Da, și parcă are cel mai lung râu subteran, peste 3 km. Da, deci ne aflăm pe râul Buhui, care se varsă la un dat în Caraș, în râul de care vă ziceam acolo cu izvoarele. Și pe partea asta se vede că nu prea e umblat drumul ăsta de mașini, pentru că vegetația e destul de mare pe mijlocul drumului și din cauza că e bariera acolo, nu prea mai circulă așa multe mașini, doar cei de la parc sau de la Romsilva. Am ajuns la intrarea în peșteră. Da, la prima dintre ele. Deci peștera Buhui e o peșteră activă pe un sector foarte mare și atunci e destul de greu de vizitat și fiind și rezervație științifică, teoretic ai nevoie de aprobare pentru a intra în peșteră. Ce răcoare e aici! Da, aici e foarte răcoare, pentru că fiind o peșteră cu mai multe intrări, e curent tot timpul în ea. Acum e mic debitul apei, adică se poate intra, așa călcând pe pietre, pentru că la ape mari de multe ori apa acoperă chiar și stâncile care se văd aici. Și faptul că e o peșteră activă aici se observă prin faptul că nu sunt formațiuni din astea de depunere. La viteză foarte mare, apa erodează tot. Și atunci pereții sunt așa ca într-o conductă. Am revenit la drumul din care am coborât la peșteră și o să mai continuăm încă câțiva kilometri, nu știu, 2, până la cealaltă intrare sau ieșire din peșteră, depinde cum vrei să spui. În urma se numește ieșire, pentru că acolo iese pârâul din
peșteră și își continuă traseul spre locul în care se varsă în râul Caraș. Așa științific se numește exurgență, adică râul iese din subteran. Și acolo e digul acela care a fost ridicat pentru a asigura apă potabilă din peșteră pentru Anina. Și ale mai vechi decât lacul Buhui, vreo 30 de ani. 20. Cred că primul dig din peștere din 1884. Da, atunci a început construcția. Da. E așa acolo, pancartă. În perioada austro-ungarilor. Și după, prin 1900 și puțin, a fost construit barajul, lacul de acumulare. Da, pentru că nu mai era suficient, adică creștea populația în zona și activitățile industriale, sau cum să-l zic, de la vremea respectivă și atunci a fost nevoie de mai multă apă și lacul Buhui oferea suficientă apă pentru toate activitățile din oraș. Și am ajuns la șaua cuptare. Dacă mai țineți minte când am început vlogul, adică la intrarea în traseu, acolo vă spuneam de șaua cuptare, e un loc unde se împart multe drumuri. Drumul din stânga de aici e cel care mergea la Cabana Maial, vă ziceam că e o fel de scurtătură. Aici, în dreapta, merge spre cartierul Oraș Nou din Anina, adică cumva coborând spre oraș, făcând un circuit. Și acum, practic, noi ne aflăm undeva deasupra peșterii. Deci peștera Buhui e undeva sub noi. Pentru că la un moment dat o să mergem acum tot în față și o să ajungem la ieșirea râului din peșteră. Am ajuns la locul în care se coboară spre punctul de unde iese râul din peșteră. Acum văd că este un panou, exact ca și la intrarea cealaltă. Pe vremuri nu era nimic, adică nu știai unde se coboară spre peșteră decât dacă știai locul sau dacă întrebai pe cineva sau dacă aveai o hartă cu punctul de intrare în traseu. Și poteca e pe aici prin pădure, e destul de vizibilă după ce treci de prima parte de pădure. Și aici e fain că e foarte răcoare. Ce bine! Da, la seară e foarte cald, dar când intri în pădure și acolo când o să ajungi la peșteră o să fie și mai răcoare, că practic tot curentul din peșteră, din 3 km și ceva cât are peștera, pe cursul ăsta subteran, se simte acolo la intrarea în peșteră. Câta? Molidu. Da. Molit? Molit, cred că după cum arată. Ah, ce răcoare e aici. Mamă, aici e frig, nu răcoare. Oh, ce răcoare! Da, acolo mai este o grotă, o cavitate mică, unde mai stau speleologii când mai vin aici la peșteră și dorm. Pentru că e doar o chestie sculptată ușor de apă și nu se duce mult încolo. Și asta e impresionanta intrare sau ieșire din peșteră, cum vrei să spui, și uite ce bine se vede. Apa a erodat exact pe falie, pe orientarea calcarelor, pe acolo s-a mâncat calcarul. Da, în sensul că așa a erodat. Da. Adică peștera nu e dreaptă. E exact cum e orientată roca, masivul calcaros. Deci partea asta activă, unde curge apă, e foarte greu să o străbați fără costum de neopren, pentru că apa e foarte rece. Da. Când e vara, să zice că te simți ok, pentru că, dacă afară e cald. Dar există și partea cea mai spectaculoasă a peșterii, care e fosilă, adică uscată, nu curge apă pe acolo. Și se numește, adică sunt două săli foarte faine, cred că Sala Urșilor și Vasile Sencu, cel care a cartat foarte multe peșteri în zonă. Și într-adevăr alea sunt spectaculoase. Eu am fost când am făcut prima oară peștera, dar nu mai am poze de atunci, că atunci nu aveam aparat foto și eram doar cu speleologii și au făcut unii poze, dar nu mai țin minte pe unde sunt, dacă le-am primit. Dar într-adevăr acolo erau niște formațiuni foarte spectaculoase și impresionante, tot felul de stalactite, stalagmite. Și într-o anumită zonă erau multe oase de urs de cavernă. Se vedea acolo cum erau puse. Dar așa aici s-a furat mult, adică multe oase de urs au fost furate de oamenii care intrau în peșteră fără să țină cont că e rezervație. Deci acolo în față e canalul de aducțiune a apei pentru care a fost făcut digul.
Acum digul aici e destul de colmatat, pentru că se vede că sunt două țevi și una nu prea mai curge prin ea, sau nu curge deloc, doar la ape foarte mari. Și canalul ăsta e săpat până dincolo de masivul calcaros și este undeva la drumul care ajunge în Anina. Și ăsta e primul lac subteran de pe teritoriul actual al României. E fain aici, că e răcoare. Nu e nimeni pe aici, doar noi. Ar fi multe locuri, dacă ar fi valorificate. Nu prea vine nimeni pe aici, adică majoritatea se opresc acolo, la camping, la cabană. Da, se mai fac ceva ture spre eu, dar nu e întreținut, adică potecile astea de multe ori, dacă nu știi locurile, nu le vezi. Și, na, din păcate, lucrurile merg tot mai bine, după cum se vede. Adică turismul e în floare. E în floare, dar nu merge. Am ajuns aproape de capătul traseului de azi. Cum spuneam, am făcut circuit. Am pornit de la cimitirul Sigismund și am ajuns în cartierul care se cheamă Orașul Nou din Anina. Da, e ultimul cartier construit de blocuri, pentru că în Anina sunt câteva, adică sunt două zone unde sunt mai multe blocuri, restul sunt doar case și aici e ultimul cartier construit pe vremea comunismului, adică cumva a fost construit, a început construcția lui chiar înainte de Revoluție. Și multe blocuri au rămas așa, în construcție, în paragină. O parte a fost renovate, au fost finalizate de primărie ulterior sau de localnici, dar multe sunt încă în paragină. Și de asta numește Oraș Nou, pentru că era ideea ca aici să fie un oraș modern, adică partea modernă a orașului comunist, cu blocuri, cum vedeau ei. Dar oricum, când o să facem vlogul despre Anina și despre cum s-a dezvoltat și a decurs activitatea aici în zonă, o să fie mai ușor de înțeles tot contextul și cum a ajuns ca orașul ăsta, adică partea asta de oraș să arate așa, cu blocuri neterminate. Asta a fost vlogul de azi. Mulțumim că ne-ați urmărit. Lăsați-ne în comentarii impresiile voastre și ne revedem în vlogul următor. O să fim tot pe aici, prin zonă.